Salutare fraților la un nou episod. Episodul ăsta nu o să ne o să ne jucăm și o să vorbim despre niște lucruri foarte importante din punctul meu de vedere. Ok, înainte de a începe, vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru suma de 83 de abonați. Tot ce mi-am dorit. Nu credeam că o să ajung niciodată la suma asta. Vă mulțumesc foarte mult. M-ați motivat să mai postez. Iar dacă vă întrebați de ce mi-am schimbat, că unii cred că ați observat că mi-am schimbat poza de profil și numele, motivul este pentru că nu o să mai facem tutoriale. Pentru că nu mai am avut succes. Adică am avut succes, dar pe mine nu mă mai tenta așa de mult să fac tutoriale și nici nu aveam cheful ăla de tutoriale și idei de tutoriale. Mă cerea să cred. Și m-am decis ca să îmi fac un canal de gaming din unul din tutoriale să îmi fac unul de gaming. De aceea mă numesc Gamer Nostim. Și dacă mi-am schimbat și stați o leacă să o iau pe asta. Dacă mi-am schimbat toate calitățile astea, să le zic așa, numele, poza de profil, m-am decis să-mi schimb și orarul. Orarul va fi următorul. Voi face 2 videouri pe zi, unul la ora 1 după prânz, nu știu cum să-i zic la lui ăla, și unul la ora 7 după amiaza. Când filmez eu videoul ăsta, cred că e sâmbătă parcă, și videoul ăsta o să apară duminică. Duminică la ora 1, deoarece că voi posta 1, le mai repet o dată, 1 la ora după prânz și 1 la ora 7 seara. Eu zic că e ok, nu? Ok, și ce voiam să vă mai zic? Că, și la ora, și dacă o să facem 100 de subscriberi, o să facem, bine, nu e un video special, ca gamer nu prea ai ce videouri speciale să faci. O să facem gaming cu FaceTime, adică o să mă vedeți și o să facem live stream-uri. Adică o să mă vedeți pentru prima dată, adică unii cred că mai m-au văzut, deoarece înainte de canalul ăsta eu am mai avut un canal de vlog și mă vedeau cam toți și cam atât am avut eu să vă zic și vă mulțumesc iarăși, cum am zis și la început, vă mulțumesc pentru 83 de abonați. Haideți și cu 100 și facem promovări gratis. Că am văzut că acum e în trend cu promovările astea gratis. Deci videoul ăsta o să apară pe la ora 1, dacă mi-am schimbat cu tot orarul, deci un video o să-l postez la 1 după amiaza, adică după prânz, să-i zic așa. Sună cam ciudat, dar nu contează. Și 1 la 7 seara. Deci eu am fost și că tutoriale, acum nu mai sunt tutoriale, acum sunt Gamer Nostim, yay! Hai să ne aruncăm de bucurii, wow! Deci eu am fost Gamer Nostim, noi ne vom revedea pe data viitoare, pa!